ziceți că e ok, e ok, așa, nu e ok. Înseamnă că în spate avem o problemă, cred că avem nevoie de microfon. Ca să vă ocupați un loc și spațiu, puteți aici lângă sucuri, puteți lângă pereți, că altfel creați impresia că ceva nu e ok. Întrebare, sunteți ok? Sunteți în regulă? Nu-mi comunicați același lucru. Îi ziceți una și faceți alta. În clipa aceasta eu consider că este important să facem o trecere de la a vedea. Eu sunt aici. Și atâta timp cât mă auziți, eu vă asigur că nu este vorba despre o înregistrare, ci pur și simplu este vorba despre prezență. Eu sunt fizic, aici, carne, oase și grăsime, sunteți voi, sunt aici, ok? De aceea eu le voi da un exemplu acestor prieteni care așteaptă trenul și nu vor să vină și o să pun și el jos, ok? Și... Stați jos, carte, înseamnă că avem o problemă, vreți să plecați. Dacă vreți să plecați, faceți-o. Nu are rost nimic în calitate de, nu știu, cred, ci doar în calitate de prieten și de îndrăgostit de viață. Mă bucur foarte mult și sunt onorat și foarte profund emoționat de energia pe care voi o arătați. Mă bucur enorm de mult de faptul că nu doar doriți să trăiți, ci efectiv o și faceți. Unu la mână. Doi la mână, v-aș invita să facem împreună un exercițiu foarte simplu. Pentru că mă interesează foarte, foarte tare să știu că și voi înțelegeți. Eu am o problemă cu înțelegerea, că eu, dacă vă dați seama, eu vorbesc foarte mult. Nu mi-e ușor, adică nu mi-e greu, dar mi-este foarte ușor să tot vorbesc și să tot zic. Da, mi-este un pic mai greu să înțeleg feedback-ul de la voi. Nu știu dacă tonul vocii sau dacă ceea ce explic corespunde cu ceea ce voi efectiv doriți să auziți. De aceea aș vrea să văd feedback-ul de la voi. Și primul lucru pe care v-aș invita să-l faceți este încet, încet să ridicați mâinile sus și să le bălângâniți un pic. Puteți? Faceți așa, ok? Acum, o mână o țineți sus și cealaltă o duceți jos în buzunarul unde aveți telefonul celălalt. Ok? Îl scoateți și îl puneți pe stop. Îl opriți în totalitate. Pentru că eu am venit, ce pulsează în mine? Vibrațiile de la telefon? Să iertați, este doar un obiect. Eu nu mă consider un obiect. Voi cum vă considerați? Un obiect? Nu. Ok. Stingeți atunci obiectele alea. Fiți voi stăpânii voștri, ok? Nu lăsați, nu trăiți viața second hand. Lăsați prostiile deoparte. Scoateți-le din viața voastră. Asta este primul lucru. De fapt, lucrul zero care mă interesează este voi. Deci primul aspect care mi-ar place să-l iau în considerare este efectiv prezența voastră. Și acum, eu v-am spus, eu sunt Iuliu Muntean, îmi place la munte, mă cheamă așa, se dă cazul în care este coincidență. Merge. E o coincidență de nume, dar îmi place foarte mult la munte. De ce? Considerați voi singuri. Fiecare consideră ce înseamnă muntele, ce înseamnă mare, ce înseamnă, ce vreți voi, bicicletă, minge de tenis, de fotbal, de ce vreți voi. Ok? Dar eu m-am prezentat. Voi. Și atunci vă invit să-mi spuneți care este numele vostru, mi-l spuneți toți odată, fiecare îmi zice cum vă cheamă. Deci eu vă zic și m-am prezentat. Eu sunt Iuliu. Voi? Ioan. Sunt onorat să vă cunosc, vă mulțumesc, vă binecuvintez și mă bucur foarte mult de faptul că voi m-ați invitat și cu bucurie aș vrea să comunic cu voi câteva chestii, pentru că este foarte important pentru mine să știu cu cine am de-a face, cu cine povestesc. În primul și în primul rând, am avut o prima dată când m-a sunat părintele vicar general al vostru de la Lugoj, zicea, bă, ce tare, mi-a zis ăsta să fac o temă despre bucurie. Iuhu, ce tare, bă, super deosebit. Și după ce am închis telefonul, am zis, Iuliu, ai luat țeapă. Ce faci?
Deci, despre ce vrei să vorbești? Nu știu. Și mi-am dat seama că avem o problemă. Nu știu ce este, cineva nu a înțeles. Avem, care nu sunt români aici, sună telefoane. E o problemă? Sună telefoane. Deci nu înțelegeți cum e să... On, off, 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 puneți off. Off, Doamne, off, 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 butonul de off, puneți off. Respectați-vă. Iubirea se manifestă prin respect. Lăsați vrăjala societății și respectați-vă pe voi înșiși. Primul lucru. Eu v-am spus care este primul lucru. Sunteți deosebiți și îmi place extraordinar de mult să am de-a face cu voi. Mă bucur extraordinar de tare. Așa. Deci, zic despre, atât despre respectul pe care îl datorăm unul față de celălalt, cât și față de noi înșine. Pornesc, în schimb, de la chestiunea cu care m-am confruntat legată de problema bucuriei. Pentru că eu ziceam, bă, frate, ești bucuros, fii bucuros, te-au invitat ăștia de lor, și ce tare. Și bă, Iuliu, nu ești mort. Nu-ți mori, nu, dar da, am o problemă, pentru că, de fapt, despre ce vorbesc? Ce să le zic la așa? Despre bucurie. Eu? Și dintr-o dată eu, tot mai puțin eu. Și dintr-o dată zic, Iuliu, ești nașpa. Pentru că tu nu știi ce vrei să le spui, pentru că tu ce comunici? Este vorba despre comunica un mesaj. Identifică, ești bucuros? Întrebarea care vă pun și vouă, sunteți bucuroși? Și la un moment, în trecă, când văd atâta suflu, felul 2. O să mă ridic în picioare, că să vedeți că stau și în picioare. 12 ce? 13 ce? Noi îl avem de transmis, de trăit. Un mesaj care să fie pentru noi autentic. Un mesaj care să fie efectiv legat de nu o invenție. Eu nu sunt chemat, consider eu, nu știu, voi, eu, paranteză dreaptă. Vă rog să nu credeți nimic din ceea ce vă spun. Ok? Faceți voi, eu vă dau o bucată de piatră. Voi ștefuiți-o, filiți-o, tăiați-o, modificați-o, faceți-o, topiți-o, faceți ce vreți voi. Dați-o formă ca să fie pentru voi valoare. Și atunci o să puteți prezenta un mesaj autentic. Nu spuneți că așa au zis nu știu cine. Nu, eu nu sunt nu știu cine. Eu sunt un simplu, nici măcar gunoier. Eu sunt gunoiul. Eu învăț de la voi. Asta este ceea ce trebuie să țin cont. Și sunt prezent în momentul de față, spunându-vă, hei, voi sunteți importanți pentru mine, pentru că voi sunteți profesorii, nu eu sunt. Nu. Eu sunt doar unul care nu are nimic de face decât de a învăța, de a înțelege, dacă are capacitatea de a vrea și a putea, de a înțelege care este, de fapt, mesajul pe care îl putem transmite. Ce mesaj să transmit eu? Zicea tema noastră, bucuria este mare, mare în Domnul. Bă? Despre ce-i vorba? Ce bucurie? Iuhu! Ziceam, iuhu! Așa și? Pentru că e foarte simplu să vorbim despre teme de tip bucurie. O să fie și mai inteligent decât o venit. Pentru că o să audă concluziile dumneavoastră. Acum rog animatorii, animatorii și preoții care sunt aici să vină aici să ne împărțim pe grupuri. Fiecare aveți ecusotul și aveți... Și sunt cu o diplomă de participare, un arțibil cu astru și un semn de carte cu astru parțial și o strângere de mână de la președinte